revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vorbim cu Paul Sichicea despre workshopul de film. Bună, Paul! Bună ziua! Bine ai revenit în emisiune! Bine v-am regăsit! Ai un proiect nou, workshopul de film. Este un proiect pe care îl pregătesc de ceva timp. Inițial vreau să pornesc în București, alături de câțiva colegi de mei de breazlă, să spunem, dar între timp l-am reprofilat și l-am adus la Constanța, ca să zic așa, în ideea în care în Constanța eu nu am observat să fie ceva asemănător, adică cred eu că, de fapt sunt sigur că aici nu avem un regizor sau un workshop care să aducă tinerii cât mai aproape de cinematografie și am zis că poate este momentul să fim, că am trecut și peste pandemie și oamenii au încercat să-și găsească toate veleitățile posibile și știu eu, îndeletnicirile și am zis că poate e momentul să începem și noi aici, la malul mării. Da, într-adevăr nu există, că nici eu n-am aflat. Dacă există, poate se face cumva la nivel restrâns, exact. Și n-am aflat noi de el. Exact, da. Pe de altă parte este o idee foarte bună, pentru că workshopul pe care vreți voi să-l faceți este destul de complex și abordează mai multe tematici. Da. Dumneavoastră știți că Eu am tras cu ochiul în prezentare. Da. Și am mai făcut o dată anul trecut, parcă la festival. Și am făcut și la festival și am participat. Am avut plăcerea să vă avem acolo, da. Chiar spuneam și înainte de emisiune că mi-ar trebui și mie workshop-ul ăsta. Doamne ajută, vă așteptăm. Sigur. Spune-ne despre ce este vorba. Este împărțit în două module, așa cum le numim noi. Actorie de film, unul, și al doilea, regie de film și scenariu. Adică aici intervin eu. Da. Pe actorie este bunul meu prieten și coleg Latif Abdul Cair. Noi amândoi ne știm de mulți ani, căci am terminat în aceeași facultate, aici la Constanța. Și i-am propus și a fost de acord și practic noi o să împărțim în 5 săptămâni, câte 2 ședințe pe săptămână. Și vom face când regie, scenariu, când actorie și le vom alterna. Obiectivul acestui workshop este să facem un soi de showreel. Noi îl numim un short mai mult, pentru că vom face un mic scurtmetraj care să le folosească oamenilor care vin să învețe, să le folosească poate pentru producători, pentru castinguri, să aibă un material video filmat profesionist care să-i ajute să domnească vreun rol sau... Și, în primul rând, îndeletnicirea în ceea ce ține de cinematografie. Deci, practic, fiecare student care vine are posibilitatea să învețe din perspectiva actorului, da. Ce tehnici trebuie să aplice, cam cum trebuie să facă, și din perspectiva regizoratului și a scenaristului. Și a scenaristului. Căci asta este baza și am zis să începem cu asta. Deci, produsul final ar fi un short. Da. Un short care conține sau individualizat pentru fiecare participant? Nu, va fi toată grupa. Aha. Toți vor lucra, fiecare va fi scenarist câtuși de puțin, fiecare va fi regizor cât se poate, deci fiecare pe bucățica lui, fiecare va fi actor, ei vor filma, ei vor registra sunetul, ei vor juca și noi vom superviza din spatele camerei. Asta înseamnă că au parte cursanții și de teorie și de practică. Da, exact. Obligatoriu împreună. Da, obligatoriu împreună, ca să vadă și ce înseamnă munca în echipă în cadrul unui film. Munca în echipă pe roluri diferite. Bineînțeles, da. Dar ei își vor schimba între ei rolurile. Aha. Deci astăzi voi fi eu regizor, după aceea veți fi dumneavoastră și ne vom juca așa un pic cu rolurile ca să trecem fiecare prin fiecare etapă, cu toții prin fiecare etapă. Și prin fiecare rol cumva să-și găsească și abilitățile, să vadă ce li se potrivește cel mai mult și să aibă posibilitatea totodată să se și exprime. Exact. Capătă diplome? Nu. Nu. Este acest short care sunt sigur că le va folosi enorm. Când vor merge la București sau unde vor da ei casting, cu siguranță asta va folosi, va fi avantajul lor, pentru că făcând câteva filme la un nivel mai mare, am văzut că de obicei actorilor, și aici vorbesc de actori în adevăratul sens al cuvântului, tineri și nu numai, care au dobândit o diplomă, da, universitară, acestor oameni le lipsesc foarte mult aceste show-uri, materiale video, sau au o oarecare emoție, sunt ușor timorați la castinguri,
se timorează în fața camerei. Și am zis, chiar, deci așa mi-a venit mie ideea acum vreo 2 ani când făceam un casting, am avut câteva zeci de oameni și chiar vorbeam cu producătorul meu de atunci că e clar că le lipsește un pic partea practică, aplicativă. Adică e foarte bine aplicați pe teoria lor de actor, să spunem, dar totuși destul de limitat. Și am zis, ok, uite, poate ar trebui să facem asta. Și de aici a pornit totul și sunt sigur că asta le va folosi pentru că se vor obișnui foarte bine cu camera. Le va veni foarte la îndemână pentru că noi în România există un singur master care îți alocă o diplomă în actoria de film, dar este unul singur în toată țara. Restul sunt numai master sau facultăți de actorie de teatru. Și știm cu toții, sper că nu e aceeași chestie și odată e să joci, odată, nu știu, e într-un fel să joci pe scenă și altfel e să apari în fața camerei. Adică am văzut actori care rămâneau blocați la camera tocmai din cauza acestei lipse de... Dar e normal pentru că nu există. Și lipsa de experiență, dar este și celebrul trac de cameră, adică necesită exercițiu și necesită să te familiarizezi cu mediul, cu cadrul, cu povestea în sine și da, este total diferit. Cui se adresează workshop-ul? Toți oamenii după 15 ani, 15 plus. 15 plus, nu avem o limită. Plus, fără o limită maximă. Fără o limită maximă. Poți să înveți să fii actor la orice vârstă? Da, bineînțeles, sigur. Da, avem atâtea exemple și la Hollywood. Vorbim de Anthony Quinn, a ajuns la 40 ceva de ani actor și a avut un mare succes. Bine, e un caz, dar vreau să spun, adică se poate, dacă vrei cu adevărat și ai abilități. Ai abilități, exact, da. Și te antrenezi și ești dispus să te deschizi un pic, nu numai în fața camerei, ci și în fața oamenilor, poți să ajungi cu siguranță un actor profesionist, chiar fără acte, cum se zice. Nici o problemă. Se cer acte în general? E bine să ai. Absolut. Atâta spune, e bine să ai, dar... Dar cum spuneai mai devreme că nu există decât un singur master și doar acela oferă o hârtie și totuși castinguri sunt sau filme se produc. Exact. Și atunci mă gândesc că de aici a venit și întrebarea dacă este nevoie de hârtie în mod special. Pentru că știi cum e, în România toată lumea se gândește așa, mi-ar plăcea să fac, dar dacă nu primesc hârtie nu mă duc. Da, pentru că noi suntem obișnuiți așa dintotdeauna, nu știu, adică și cumva poate e bine să fie și așa, dar în România unde industria cinema funcționează un pic mai diferit față de ce vedem noi la televizor în alte părți, de obicei actorii care joacă sunt absolvenți de actorie de teatru, pentru că nu au încotro. Și automat și ei s-au mulat, adică când zic ei mă refer la producători și la echipele de film, să spunem. S-au obișnuit cu acest lucru pentru că nici n-au încotro și de aceea încercăm să venim, de exemplu aici pe litoral, noi, să înființăm acest workshop ca să le arătăm oamenilor, doritorilor, să spunem, ce înseamnă și cum se face adevărat. Bineînțeles că nu o să venim cu un echipament ultra profesionist dar e bine să blocați centrul orașului cu sub nicio formă. Cum este în Hollywood. Da, nu cu elicoptere și nu, vom face ceva mai restrâns, că nu despre asta este vorba. Ideea e ca oamenii în primul rând să știe ce înseamnă o cameră, ce filmează camera aia, ce dau ei la cameră, ce oferă ei către cameră, căci cu toții vrem să fie totul de gata și ușor, dar nu e chiar atât de ușor, dar nici greu, dacă îi acorzi un pic timp. Da. Un pic timp și bineînțeles cu ghidaj specializat, cum oferiți voi. Da. Pentru că, nu este suficient doar să te plantezi acolo și normal. meargă lucrurile dintr-o dată, ajungi vedetă. Noi avem vreo 10 ședințe și 2 dintre ele vor reprezenta repetiții, adică la foc continuu. Așa. Pe baza scenariului făcut de ei, supervizat de noi. Și noi 2 ședințe, eu împreună cu Lativ, vom sta împreună cu cursanții să îi îndrumăm. Ok, chiar dacă e ideea lor, s-ar putea să ducă pe lângă. Trebuie să... e clasica problemă de multe ori și trebuie să rămânem în parametrii aia și să... Da, eu zic că o să fie bine, pentru că e o joacă cumva, dar e o joacă frumoasă și foarte constructivă. Da, este mai mult decât o joacă, pentru că formează abilități tocmai de aceea. Adică una este curiozitatea, să mă duc că vreau să văd ce se întâmplă acolo, dar să stau oarecum pasiv sau să nu mă implic. Și alta este să te și implici ca să poți să și obții rezultate. Exact. Pentru că diferența o face ce faci cu workshop-ul mai departe, cu această experiență până la urmă. Exact, da.
Da. Sunt 5 săptămâni de 2 ori pe săptămână în care cursanții vin și cam cât stau? 3 ore. 3 ore. Avem o oră jumate cu o oră jumate, nu scapă așa ușor. Am înțeles. Nu. Deci sunteți pe muncă? Da, suntem pe muncă, trebuie să tragem tare. Vreți să obțineți și rezultate? Bineînțeles. Îi recrutați după aia la casting? Da, bineînțeles. Păi da, lăsând așa gluma la o parte, în Constanța noi nu avem eu nu știu să fie vreo bază de date de actori, ceva centralizat. În București mai sunt, cunosc. Dar în Constanța, de exemplu, dacă aș vrea să pornesc, sau un regizor, un creator de film vrea să pornească un proiect, vă asigur că va avea mari probleme. Își va îndrepta atenția către București sau către alte zone unde mai există niște grupe, un sistem centralizat, să spunem, de actori. Noi nu avem așa ceva. Chiar dacă avem o facultate, chiar dacă avem un master aici, oamenii sunt răspândiți, termină facultatea și pleacă. Străduie să-și găsească fiecare pe unde... Dar nu aici, pentru că nu există, din păcate, nu e nimic structurat și tocmai de asta va funcționa și ca un sistem, să spunem, de stocare a informațiilor oamenilor, adică vreau să puneți un film sau vreți dumneavoastră sau așa, discutăm, comunicăm și avem acest sistem, pentru că oamenii care, acum știți cum e, îi și sortezi. Da, îi vezi care vor să continue, îi vezi care nu vor, care au făcut doar dintr-o pasiune, cum spuneați noastră, dar cel care vrea să continue, cu siguranță va fi ținut minte. Și da, e și asta o portiță. Da. De asemenea, vreau să te întreb, că te ascultam vorbind și mă gândeam la perspectivele de viitor. Foarte mulți tineri din ziua de astăzi sunt centrați pe zona de podcast, influencer, youtuberi. Da. Ar putea să-i ajute pe zona asta? Îi ajută, eu cred că i-ar ajuta partea de montaj, că vom face și montaj. Aoleu, îmi trebuie mie. Vă așteptăm cu mare drag. Vom lucra și pe partea de montaj, deci cred că asta îi va ajuta foarte mult, deși am observat că, bine, nu vreau să spun de pandemie, dar nu numai pandemia, oamenii aceștia care fac la nivel profesionist, că sunt deja oameni care trăiesc din asta, fac această, să spunem, podcastul astea, le fac foarte profesionist. Adică chiar am observat că oamenii chiar sunt buni, chiar știu ce fac. Și n-au trag de cameră, adică probabil că pe partea asta nu știu cât i-ar putea ajuta. Dar în același timp, de aici, de la a vorbi eu în numele meu, în fața camerei, deci de aici până la a juca un rol, e o cale destul de lungă. Da, sigur. Pentru că asta am văzut-o cu ochii mei. Una e să vorbesc eu, alta e să fiu eu un personaj. S-ar putea să mă blochez. Sigur. Oricâtă experiență aș avea la un podcast sau creator de conținut de genul ăsta. Dar ar putea să-i ajute partea de regizorat și de scenariu. Da. Pentru că ei oricum își ai regizează. nevoie de o anumită imagine, o anumită perspectivă a ceea ce vrei să arăți sau să transmiți mai departe. Ei au o formă de scenariu, cel puțin incipientă, ei au o structură. De aici până aici vorbesc despre asta, de aici, nu știu, fac o reclamă sau vorbesc despre totul altceva. Dar ei oricum au o structură, să-i spunem un soi de script. Bineînțeles, nu se compară cu un script de film, dar într-adevăr îi poate ajuta să vadă mai departe de o structură mai limitată. Sau poate doar de hai să încerc și eu, că am văzut. Cu siguranță, că așa începe tot. Da, și mai mult decât atât le poate stimula creativitatea. Adică știu că majoritatea merg pe ideea, mă uit la alte podcasturi să văd ce s-a întâmplat sau la alți influenceri, să văd cum au făcut ei, să fac și eu. Dar totuși creativitatea este cea mai importantă. Bineînțeles, dar trebuie să o stimulezi în continuu. Să o stimulezi și să știi și cum. Exact, da, trebuie să ai tot timpul să fii preocupat de... Și noi nu-i lăsăm. La workshop nu-i lăsăm să respire prea mult. Așa. Glumesc. Îi ținem în priză, pentru că despre asta e vorba. Că și dacă lucrezi la un proiect de film, vă asigur că nu veți respira prea mult. Adică veți fi acolo, pentru că e normal să fie așa, că se scapă foarte ușor, nu știu, firul narrativ, să spunem, sau din mână. Și trebuie să fie acolo în priză tot timpul. Și noi asta vom face la workshop, adică cel puțin la faza de repetiții, ei vor fi foarte, foarte axați și concentrați pe scenariul lor. Și vor vedea totodată, că despre asta vreau să zic la un moment dat, vor vedea imaginea lor pusă pe cameră. Deci imaginația lor materializându-se, să spunem. Și cred că asta e o satisfacție enormă pentru un creator. Da,
Sigur, cu siguranță. Mă gândeam acum că vreau să completez cu faptul că da, am fost astăvară la festival, la workshop de film și într-adevăr informația era multă, era cursivă și te solicita să te gândești, să-ți provoci mintea, să-ți deschizi perspectivele. Asta vis-a-vis de faptul că ai spus mai devreme că o să-i țin priză, cel puțin să știe la ce se aștepte, să nu creadă. Da. Am văzut că erați atent acolo și... Da, pentru că sunt lucruri foarte interesante și chiar dacă nu sunt din domeniu, pur și simplu informațiile au fost puse în așa fel încât au căpătat coerență și pe aici pe acolo s-au legat și de ce mă interesa pe mine. Mă bucur să aud, mă bucur, da. Da, și tocmai chestia asta m-a și surprins și s-a și potrivit foarte mult și la asta se referă acest ținut în priză. Faptul că lucrurile au coerență și sens, faptul că se construiește, că aici este creditul tău, că este mintea de regizor care face lucrurile cu sens, cu coerență. Se duce către ceva, construiește ceva și are o finalitate, un produs final. Exact, da. Un produs final care se vede și care poate fi evaluat într-un fel. Corect. Da. Că și le evaluează și studentul în sine, și le evaluează și echipa, și inclusiv voi. Da. Dați note? Nu dăm note. Noi nu facem evaluarea. Noi să-i susținem orice ar fi. Nu e vorba de note, nu. Da, am glumit. Eu nu. Ne mai gândim, ai o idee. Da, nu știu, adică mă gândesc că mai ales partea de tineri așteaptă un feedback. Bineînțeles că feedback-ul va exista. Sunt convinsă că va exista. Va fi critic, dar va fi acolo pentru că trebuie să... E bine că ați adus aminte de asta, pentru că din experiența mea, știți cum e, de multe ori faci un proiect, da, la orice anvergură, și bineînțeles că prietenii sau apropiații de lângă tine te vor susține orice ar fi, dar poate produsul tău nu e atât de bun. Și e bine să existe oameni profesioniști care să-ți spună exact, uite, aici e bine, aici nu e bine. Și noi cu siguranță vom face asta. Da. Adică de aici taie, aici fă așa, aici, hai să ne mai gândim, pentru că tot ei trebuie stimulați, tot ei trebuie să creeze. E ușor să venim noi. Și de asta spun că tot timpul vom fi într-o strânsă legătură și pe lângă aceste cursuri, adică vor avea teme acasă. Trebuie să lucrați la capitolul ăsta, hai să vedem construcția personajului, hai să vedem ce vrea să facă și tot așa. Și eu zic că... Adică vor fi 5 săptămâni antrenate. Da, exact, da. 3 ore de 2 ori pe săptămână plus teme acasă. Plus teme acasă. Atenție, cine se bagă să știe ce-și asumă. Da. E bine că am precizat asta, da. Există costuri? Există niște costuri, da, pentru că e vorba de un PFA care trebuie să funcționeze și... și închirierea spațiului. Închirierea spațiului, care e cea mai importantă. Da. Și deplasări și prezența voastră, informațiile, până la urmă că orice informație costă, și toate costurile aferente. Corect. Bănuiesc că veți anunța și costurile, adică trebuie să știe și cursanții dacă își permit sau nu își permit. Da, noi am lăsat un număr de contact, e al meu numărul, cine mă contactează, bineînțeles, va afla și prețul imediat. Și alte detalii dacă mai are întrebări. Bineînțeles, toate detalii aferente. Problemă. Am văzut că o să se deruleze în ianuarie-februarie. Da. De ce ați ales tocmai perioada asta? Fiind prima dată, prima serie, să spunem, prima grupă, ne-am alocat cât mai mult timp posibil pentru faza de marketing, de publicitate. Ca să... E greu să vii într-un oraș cu un lucru atât de nou și să-ți meargă din prima, lumea să vină cu brațele deschise. E un pic mai inedit, e ușor complicat la prima vedere, dar e foarte simplu și e nou. Și acest nou trebuie implementat cu mare grijă în mințile oamenilor, să spunem. Destul de mult timp. Da, destul de mult timp, da. Pe de altă parte, este și o perioadă de iarnă în care s-ar presupune că avem o disponibilitate mai mare. Da. Și am zis să-l facem după sărbători, căci evident sunt sărbătorile și Da, și e cumva într-o zonă care nu afectează, să zicem, examenele studențești sau... O să vină sesiunea la ei, dar eu cred că, asta spun, mai ales dacă sunt în domeniu, eu cred că îi va ajuta foarte mult, pentru că își vor completa informațiile
fără dar și poate. Și eu chiar cred că și la examene îi poate ajuta. Pe actori, pe cei care, nu știu, sunt la regie, da, la București sau la scenariu, cu siguranță vor afla lucruri noi. Și cred că dacă își alocă măcar un minim de timp, da, eu cred că va fi mult mai bine pentru ei. Nu cred că există minim de timp. Am zis și eu. 3 ore de 2 ori pe săptămână, nu cred că poate să stea o oră jumătate și să plece. Da, mă rog, am încercat și eu. Da. Da, este vorba despre asumare și Minim de implicare, efort, minim de efort, Minim de a efort, fi da. prezenți acolo pentru interesul lor până la urmă. Da. Mai dezvoltă și din creativitate și din personalitate. Exact. Formează și modelează personalitatea pe o structură organizată. Da, Pentru exact. că până la urmă regia și partea de scenariu vorbesc despre structură, despre coerență, despre sens. Adică nu este doar basmul, vreau să fiu actor sau vreau să fiu regizor, ci este vorba despre a naște povestea, a construi povestea în sine. Și atunci vine și se creează ca un fel de a fi. Exact. Și ei fac asta. Eu mi-aș fi dorit, sincer, să fi avut asta acum ceva ani. Și de asta am zis, adică este încă unul dintre motive. Hai să oferim, dacă noi am reușit într-un fel sau altul, hai să oferim și celorlalți. Suma este modică și totodată, iarăși, mă repet, e în avantajul lor. N-are cum să fie decât în avantajul lor. Și este visul vostru de dezvolta și pe Constanța. Exact. Și să vedem Constanța pe harta cinematografiei, să spunem. Da. Am avut actori din Constanța. Avem, sigur, cum să nu. Da. Sunt actori foarte, foarte buni. Dar pregătiți aici parțial, după care, după cum spuneam, toți au plecat în capitală sau în diferite zone mai dezvoltate cultural, din păcate, pentru noi, dar cu mai multe oportunități. mai multe oportunități, da. Și dacă tot timpul s-a învârtit oportunitatea în alte orașe, era momentul să vină și la noi. Neapărat. Litoralul nostru e prea frumos. Absolut. Sunt total de acord cu tine aici. Bun. Îți mulțumesc, Paul, pentru toate informațiile. Mulțumesc și eu foarte mult. Și vă mulțumesc și dumneavoastră că ați fost astăzi alături de noi într-o prezentare de workshop de film extrem de interesantă și sunt și mai convinsă că va fi mult mai interesant când veți fi acolo. Așa că nu vă sfiți și dați un telefon. Vedeți mai departe ce poveste se creează. Vă mulțumesc, sunt psiholog Elena Harbu și până data viitoare rămâneți în echilibru.